Salutare toată lumea, eu sunt Damac și în acest video vreau să vă zic că astăzi la ora 6 facem și noi un live, așa că vreau să vă rog pe toți să fiți prezenți la live-ul meu. Și cam asta a fost, dacă mă întrebați ce să jucăm, deci cred că o să jucăm niște Minecraft, adică o să intrăm pe Skyblock pe insula noastră, o să ne jucăm... o să încercăm niște Skywars, o să vedem, poate, sperăm că nu o să am lag. De Escape It, așa mai la urmă sau la început o să vedem și noi acolo. Și cam asta a fost, abonați-vă și voi la canal, veniți pe live pentru că vă aștept foarte, foarte mult. E primul meu live, vreau susținere de la voi. Abonați-vă și voi la canal, spuneți prietenilor despre live, despre canalul meu. Cu voi a fost Damax, pa, pa, fraților!